Știați că cea mai grea clădire ortodoxă din lume este în România? Nu e o biserică obișnuită, e un gigant de inginerie. Asta e Catedrala Mântuirii Neamului. Înălțimea sa de 134 de metri o plasează în top, dar adevărata nebunie este greutatea, peste 425.000 de tone. În interior, deține cel mai mare iconostas ortodox din lume, acoperit cu milioane de pietricele venețiene. Dar piesa de rezistență, un clopot de 25,2 tone, este cel mai mare clopot free swinging instalat vreodată într-o biserică. Sunetul său, proiectat să se audă pe o rază de 15 km. Vrei să vezi mai multe mega-proiecte? Nu uita să te abonezi la pagina. Structura este bazată pe același beton de înaltă rezistență folosit la marile baraje. Nava principală este a doua cea mai lată navă ortodoxă din lume, rivalizând cu Basilica Sfântul Petru din Vatican. Vorbim de o viziune care a costat până acum peste 270 de milioane de euro. Acest proiect nu este doar despre credință, ci despre a demonstra ingineria românească la standarde globale. Este o poveste în piatră, sticlă și sunet. Dacă ești pasionat de arhitectură și recorduri, apasă butonul de abonare ca să nu ratezi episodul următor din seria Marile Proiecte.